Salutare! Eu sunt Alex, ea este Victoria, fiica mea, și astăzi o să vă arătăm cum se montează sacul de iarnă pe căruțul Yo-Yo 2. Bineînțeles, sacul este tot de la Yo-Yo, cred că l-am luat de la Motom, nu? De la Motom l-am luat, da? De data asta din România. N-am găsit discounter prin altă parte, așa că we paid full price for it and more. Sacul este foarte interesant, e așa, nu știu dacă e lăniță sau nu, e lăniță. Tot întreb cameramanul dacă e lăniță, că știe mai bine. E lăniță, e foarte interesant, are două fermoare, pe stânga și pe dreapta. Partea asta din față nu se dă de tot jos, însă se poate plia destul de mult, din câte am văzut. Și inclusiv are și niște năsturei și poți să o prinzi aici. Bun. Pe spate are niște găurele prin care se vor scoate bretelele căruțului și doi aici, cu care îl prinzi de căruț. El se pune pe modul sport. Și acum... Da, Victoria, vrei să zici ceva? Și acum, disclaimer, când e sacul de iarnă pus, căruțul nu se mai pliază atât de bine. Așa că dacă vreți să-l pliați în continuare, trebuie să dați sacul de iarnă jos. Bun, hai să trecem la treabă. Dacă venim un pic mai aproape, da? Deci avem breteaua asta din mijloc, cea centrală, pe care o băgăm efectiv printr-o găurică aici. Și o scoatem. Ok. Apoi avem bretelele de la din jurul brâului. Acestea două, pe care la fel le vom introduce prin găurele lor de aici. El mai are și niște arici aici, care teoretic poate fi legat prin spate să fie prins. Noi nu îl prindem pe acesta, îl prindem doar pe cel de sus și o să vă arăt imediat cum îl prind pe cel de sus. Asta mi se pare un pic cam overhead, pentru că mai dăm jos sacul și sunt prea multe chestii de făcut. Bun, deci băgăm breteaua asta din dreapta. Hop, și am scos-o. Și apoi pe cea din stânga. Da, Victoria, pentru tine pregătim asta, să mergem la plimbare. Da? Și apoi pe cele de sus le vom băga în poziția din mijloc, pentru că asta e poziția pe care o folosim noi momentan. Însă, înainte de a face asta, o să desfac un pic aici, unde este și ariciul care prinde spătarul acesta. Deci da, băgăm la mijloc, o dată, una, băgăm la mijloc pe a doua și dacă vii un pic mai aproape, acestea le bag aici, în găurica de sus și leg de ariciul acesta ca să stea mai fix. Nu e musai să-l bagi, dar stă un pic mai fix și apoi se fixează perfect. Iar gluguța asta, fie poți să o ții așa, dar câteodată e mai incomod pentru copil, noi o răsucim așa un pic în spate și practic stă așa super bine. Bun. Acum o să fixez și pe năsturii ăștia. Da? Partea interesantă e că poți să ridici apoi fermoarul până aici și apoi să zicem dacă se face un pic prea cald sau dacă are încălțări cel mic sau cea mică, poți să desfaci aici de jos. Așa? Și efectiv are un fel de aerisire. Aici am un mic arici care se leagă undeva pe dedesubt. O să îl legi așa. Da? Și cumva stă fix așa. Însă mai sunt două lucruri pe care trebuie să le facem. V-am povestit că mai are aceste bretele cu arici. Asta se leagă efectiv de calul căruțului. Una pe stânga și cealaltă pe dreapta. Perfect. Și asta este sacul de iarnă. Noi o să-l închidem acum, că e un pic cam frig afară. Îl închidem jos aici. Dar este super, super călduros. Victoria a fost mereu foarte călduță în el, nu au fost probleme. Așa că, dacă v-a plăcut, dați și voi un like, un subscribe. Prima oară când spun chestia asta. Și ne vedem la următorul video. Toate bune! Zi, pa, pa!